Acum Alberto Roman, jucătorul uruguaian. Duque din nou. Îl găsește frumos pe Brangier. Acum cilianul Felipe Brangier reușește să ducă balonul foarte aproape de terenul de țintă argentinian. A venit rapid suportul. Intrăm în spațiul de 22 de metri argentinian și șansă de eseu. Este eseu marcat de selecționatul Americii de Sud. Foarte frumoasă faza de atac și în sfârșit a venit și eseul de onoare. Lucas Rodriguez Duque, brazilianul de pe postul de mijlocaș la grămadă, el este marcatorul eseului. A venit perfect în suport la acel balon de urmărire, a recuperat mingea și a plonjat în terenul de țintă. Și la provincia irlandeză Leinster, echipă cu care a luat titlul de campioană în Europa. Iată din nou șansă pentru Duque să marcheze eseul și iată pe brazilian marcând încă un eseu. Două eseuri marcate de brazilianul Duque în această partidă. Este o greșeală pe grafica televiziunii care transmite acest meci. Nu este numărul 23, este numărul 24, Lucas Rodriguez Duque, cel care a marcat în urmă cu 5 minute primul său.